și am început să fac un vlog numit Chris C. Și trebuie să vă mai spun ceva despre mine. De exemplu, am 11 ani și o să împlinesc 12 anul acesta, pe 12 august. Și am un cățel, așa, nu știu ce să mai spun. Bine, episodul ăsta o să fie foarte scurt, pe motiv că e primul episod. Bine, de astăzi am început, așa, și voi posta în fiecare duminică, să spunem, da. Duminica și vinerea. S-ar putea, dar nu știu ce. Dar în zilele astea sunt șanse mari o să apară pe canalul meu un nou episod cu vlogul. Deci cam asta a fost. Pa!